Asta este o Toyota RAV4, care nu este o mașină mică deloc, dar în comparație cu ce filmăm astăzi, pare minusculă. G-Class, G500, 4x4, squared, 4x4 la pătrat. Mulțumită celor de la Madison Operațional. Au parc auto în Băneasa, în Balotești, în Brașov, îți aduc orice mașină la comandă. Asta este de vânzare. 220.000 de euro cu TVA inclus. Intrați pe Autovid, vedeți ce mașini au pe stoc, au un stoc foarte mare. Două din astea n-au, dar asta încă e la vânzare. Așa că grăbiți-vă că poate vă fură țiriac. Îmi intră capul între aripă și roată. Nu o să intrăm în istoria G-Class-ului pentru că mașina e mare și avem multe de povestit despre ea. Dar generația precedentă de G-Class, fabricată între 1990-2018, a avut mai multe facelift-uri. Ei bine, între 2015 și 2017 au avut și versiunea asta, G4x4 la pătrat, care e derivată din G6x6. Au făcut această mașină pentru că vânzările de G-Class efectiv au bubuit în acea perioadă și au vrut să facă 2-3 versiuni super speciale. Asta e una, G6x6 din nou specială, și G650 Landau LED Maybach e a treia versiune specială. O să vorbim despre ea, o să vă prezentăm tot ce are mașina, o să o conducem. E cea mai stupidă și genială chestie pe care am condus-o în viața mea și evident pe care am și filmat-o. Deci ce face mașina asta atât de specială sunt punțile, pentru că nu e o punte tradițională, în sensul că ai puntea rigidă cu tocul planetară care se duce în fuzetă și de acolo se transmite putere la roți. Nu. Ai punte rigidă și ai portale sau portal axles, cum zic americanii. Practic, puterea este transmisă unui pinion și acela învârte alt pinion care învârte roata. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că poți să ai gardă la sol mult mai mare. Și mașina asta are gardă la sol de 438 de milimetri. Garda la sol de 44 de centimetri, adică atât. Știu că poate nu pare mare în comparație cu cât de imensă e mașina, dar gândiți-vă că și un Range Rover nou ridicat pe perne la maximum are 30 ceva de centimetri. Deci nu găsești gardă la sol mai mare într-o mașină produsă în ultimii 10-15 ani. Bate chiar și Hummer-ul H1. Și dacă G-ul normal poate să traverseze un vat de apă de 60 de centimetri, 4x4 la pătrat poate să traverseze un vat de apă de 1 metru. Și gândiți-vă că noi aici suntem la 1 metru și n-am ajuns încă la siglă. Avem aici luminile de zi, avem farurile, avem semnalizările, dar ia fiți atenți aici. Dacă îi dai flash, se aprind LED-urile și pe lateral. Deci tu dai flash și cu lateralul, gata. Tu dai flash și cu lateralul. Hai să vă mai arăt ceva. Semnalizările sunt cu LED. Apropo, ăsta e un G-Class adevărat, adică peste tot găsești șuruburi. Și aici sunt șuruburi. Da. Și aici, nu, astea cred că au fost schimbate. Da, au fost schimbate și nu mai au șuruburi, dar G-Class-ul normal are șuruburi, aici are șuruburi. Și știți că Mercedes-urile care au oglinzile astea au semnalizări în capac. Ei bine, asta nu are. E doar plastic de efect, plastic AMG sau plastic Mercedes-Benz. Semnalizările tot aici pe lateral sunt. Pe lângă faptul că are dita mai roțile și dita mai garda la sol, ia uite, are 8 amortizoare și 8 arcuri, are 8 coilovere adaptive. Deci practic are amortizor în arc, suspensie adaptivă, poți să faci sport, poți să faci confort și credeți-mă că se simte diferența între confort și sport la o bestie de 3 tone, că atât cântărește mașina. 3 tone la gol. Mașina se numește G500 sau G550 în America, însă bara față este preluată de la G63 și G65. După cum vedeți, mașina mai are accesorii Brabus pe ea, cum ar fi sigla, grila, capota, în față acolo are un cozoroc de fibră de carbon, în spate are aripioare Brabus și, stai un pic, cheie de Brabus. Țevile sunt la peste jumătate de metru de sol și sunt 4 la număr, 2 pe o parte, 2 pe cealaltă parte. Problema e alta. Dacă tu vii cu mașina încinsă și vrei să te urci înăuntru, trebuie să ai mare grijă să nu te atingi de ele pentru că te frigi. Hai să vorbim despre rezervor, care se deschide așa, ca la gheurile militare. Merge cu benzină de 95, presiunea în anvelope 2,50, 2,5. Nu e așa de mare presiunea, că e să mă întrebați pe mine. În off-road o mai lași puțin dacă vrei să ai amprentă mai mare. Și rezervorul este de 96 de litri. 96 de litri, dacă pui benzină din aia scumpă, atunci
te costă undeva la 800 de lei plin. Cât? 800 de lei. Și acum hai să vă arătăm noi o imagine cu câtă benzină am băgat noi în ea. Aoleu, ne-a durut portofelul. Apropo, anvelopele sunt făcute în Brazilia, am uitat să zic chestia asta. Dar hai să vorbim despre frâne. Cu ce oprești tu 3 tone plus de mașină? Cu 380 mm pe față, discuri ventilate și cu 370 mm pe spate, discuri perforate. Pe față sunt perforate și ventilate, pe spate sunt doar perforate. 4 ori 4 la pătrat. Dar cum era? Era 4 ori 4 în paranteză la pătrat sau 4 ori 4 la pătrat? Că dacă ar veni 4 ori 4 la pătrat în paranteză, ar veni 16 la pătrat, adică ar veni 256. Dar dacă am face 4 ori 4 la pătrat, 4 la puterea a doua vine 16. Deci vine 4 ori 16, adică vine 64. Deci, hai, rezolvați voi ecuația asta matematică. Acum, hai să ne întoarcem la oile noastre. Hai să coborâm, de fapt. Ce e asta? Și de ce se află aici? Păi, în mod normal, dacă ai face un accident, o mașină ar intra aici. Dar, dacă ai o mașină atât de înaltă, o mașină ar intra pe sub. Practic, ea îi distruge. Deci ar intra sub tine, ar muri instant. Ei, bara asta este bara de protecție. Este bara care trebuia să fie asta. Doar că asta fiind ridicată atât de mare, există în asta. Tu în asta vei face accident. Te-ai da în bara asta care este din aluminiu. Nu vi se pare că lipsește ceva aici? Toate geurile au roată de rezervă în spate. Asta n-are. Știți de ce? Pentru că suportul ăla de roată nu poate să țină o roată din asta, un 325-55 pe 22. Așa că nu s-au mai obosit și nu au mai pus. Generația asta de G-Class se face din 1990. Ceea ce înseamnă că la un moment dat în viața asta nu a avut cameră de marșarier, dar au pus camera de marșarier acolo. La noua generație au pus-o aici, dar la generația veche au pus-o acolo. Și tot ce vezi în ea, pe jumate de ecran, este roata ta de rezervă, la G-Class-ul normal. Ei, la ăsta vezi și tu în sfârșit bine. Deci dacă vrei să ai o mașină, un G-Class cu o cameră bună, alegi chestia asta. Totodată și ștergătorul cred că a fost pus ulterior. Spălătorul se află aici. Și vă mai arăt o chestie interesantă. Unde este al treilea stop de frână? Pentru că mașina asta când a apărut fără stop de frână, da? Fără al treilea stop de frână. Bine, al treilea stop de frână este aici. În rest, piele, alcantara, niște mochete foarte mișto. Ia fiți atenți aici. 1, 2, 3 și hop așa. Oalele, credeam că nu urc. Vorba unui prieten. Asta e mașină bună să te duci la pescuit. Și ăsta e portbagajul, 487 de litri, până aici, la linia geamurilor, că de aici cred că se dublează. Nu cred că faci 1 metru cub, dar te apropii de el. Alte detalii interesante pe aici, o priză de 12V, ori un seif, ori un kit de pană, da, e kitul de pană și trusa de prim ajutor. Mai ai un mic spațiu de depozitare aici și, pentru că mașina trebuie să aibă ISOFIX, ia uite-l, de aici se ancorează în spate scaunele pentru copii. Și cred că e ancorare fără ISOFIX, nu e ancorare cu ISOFIX. Da, cred că e ancorare din aia fără. Dar în rest, portbagajul este o cutie și dacă vrei să rabatezi bancheta, așa se rabatează bancheta. A treia centură de siguranță se află în plafon. Dar cred că dacă stai în portbagaj poți să te ții de ea. Uite ce eco are. Nu știu dacă se aude pe cameră, dar înăuntru ai eco de la mașină, pentru că are o formă de cutie. Apropo de forma de cutie și de înălțimea mașinii, nu poți intra la mall cu ea, este prea înaltă. Am impresia că limita este de vreo 2 metri la parcările subterane de la mall și pentru că are formă de cutie, mașina se umple de muște la 130-140 de km pe oră. Efectiv, are parbrizul aproape vertical, orice zboară nu se mănâncă, dar moare. Mașina, după cum știți, a fost neagră. Acesta este doar un colant. Se vede aici vopsea originală a mașinii, pentru că balamalele la mașina asta, la fel ca la orice G-Class, sunt pe exterior. Chiar și la modelul nou. Clienții vor balamalele pe exterior. Vor să simtă că mașina asta a provenit dintr-un vehicul militar și că este o mașină sigură. Hai să vă mai arăt niște detalii mișto. Deci mașina nu are soft close, niciun G-Class nu are soft close și niciun G-Class nu are keyless entry, pentru că nu poți să pui keyless entry pe ușile astea care sunt subțirele și na, cu mânerele astea n-ai unde să pui butonul de keyless entry. Vedeți chestia asta? Asta nu e buton de keyless entry. Sincer să fiu, nici nu știu ce e ceva în plus, dar niciun G-Class nu are keyless entry. Trebuie să apeși pe cheie. Apropo, ce buzunar mișto are, ce husă mișto are, ia. Vedeți cum se aude? Și vă mai arăt eu un detaliu, ia fiți atent aici. Cum se aude când deschizi și închizi ușa, fia. Ha!
ca una K47 care reîncarcă. Și mașina are lufturi foarte, foarte mari. Și G-Class 4x4 la pătrat este construit de Magna în Austria, pentru că tot proiectul de G-Class a început ca Daimler Steyr Puch, Magna Steyr, Daimler Steyr Puch, vehicul militar și vehicul de off-road. Și nu, G-Class-ul nu a copiat Aro. Hai să fim serioși, hai să fim serioși. Jantele, chiar dacă au prezoane, sunt cele de AMG normale, doar că sunt modificate și lățite puțin. În loc să scrie AMG aici, scrie 4x4 la pătrat. Și probabil că știți că mașina asta venea cu vopseaua minge de tenis opțională, costa 24.000 de euro. Și atunci când Suzuki a reînviat Jimny-ul, au copiat vopseaua de la asta. Și capota este de Brabus, bine, doar acest ornament, nu face nimic, nu e o priză de aer sau ceva, ia fiți atenți aici. Hai să vedem cum se deschide capota. Tragi de mâner, orice mâner la Mercedes este roșu și apeși așa și deschizi capota. Păi și acum, cum naiba o mai închid eu? Ia să vedem, ia. Uite bă că pot. Știți care e cel mai mare defect al lui G-Class? Că are formă de cutie. Ceea ce înseamnă că geamurile sunt aproape paralele. Ceea ce înseamnă că ele reflectă ce văd una în alta. Ceea ce înseamnă că tu, în geamul din dreapta, vei vedea ce reflectă geamul din stânga. Și în geamul din stânga vei vedea ce reflectă geamul din dreapta. Și uneori e posibil să te sperii. Acest lucru nu se aplică la 4x4 la pătrat, pentru că stai atât de sus încât nu are ce să reflecte, dar cât copaci, cer, luna. Prin magia internetului, adică al lui Bogdan, eu pot să stau aici și să vă arăt, în primul rând, aripa spate. Deci mașina asta are o aripă spate, ceea ce o face și mai înaltă de 2,23 m. Și la G-Class, dacă ați văzut vreodată chestiile astea, știți ce sunt? Astea sunt rigole să curgă apa. Mașina asta nu doar că arată ca o casă, ci are și toate utilitățile unei case. Are rigole. Ia, fiți atenți aici. Deci eu, ca să cobor din mașină, trebuie să sar un etaj. Pe G6x6 s-a pus 5,5 litri V8 biturbo, pe G4x4 la pătrat fiind mai micuță și cântărind doar 3 tone. Apropo, o statistică interesantă, mașina asta are 666 de kg per metru de mașină, are 4 metri jumate, e cât un BMW seria 3 E90 de lung, dar evident celelalte dimensiuni compensează. Deci s-a pus 4 litri V8. Mercedes are 3 V8-uri de 4 litri. M176, M177, M178. Singurele diferențe între ele sunt că M176 este versiunea cu carter umed pentru versiunile non-AMG care este făcută la Stuttgart. 177 este versiunea AMG făcută la Falterbach, dar este tot cu carter umed, și M178 este versiunea care se pune pe AMG GT, GTS, GTR, GTC, GTR Pro, GTR Black Series cu carter uscat. Deci cam acestea sunt singurele diferențe. În rest avem aceeași cilindre, 4 litri, turbine similare Borg-Warner montate în interiorul V-ului de 90 de grade Hot V, injectoare piezoelectrice, injecție directă, aluminiu, totul 4 supape pe cilindru, doar că în versiunea asta cred că nu a existat un M176 mai puțin puternic decât ăsta, adică 421 de cai putere, undeva la 5250-5500 de rotații pe minut, aia e plaja, și cuplu maxim de 610 Nm pe o plajă imensă, 2700 până la 4700 sau ceva de genul. Cutia de viteze este 7 G-tronicul, s-au păstrat cele 3 diferențiale blocabile de la orice G-Class, adică central, spate și față. Asta este ordinea în care se activează, altfel nu se activează. Central, spate și față. O să vedeți și la interior. Și altfel, performanțele sunt... Nu știu dacă există o mașină de 3 tone mai rapidă ca asta, adică 7,4 secunde până la 100 și 210 la oră viteză maximă. Vă dați seama să mergeți cu 210 km pe oră cu chestia asta. Deci, pe lângă muște, nu există obiect care să vă stea în cale. Cred că vă ia după aceea, cred că 12 fise să spălați numai grila. Deci, cam acestea sunt performanțele. Consum, o să vedeți la proba de condus, pentru că e o statistică interesantă legată și de condus. Dar vă puteți imagina cât consumă un V8 pe 3 tone. Un lucru interesant la capotă este că avem, pe lângă protecție fonoabsorbantă, avem și protecție termică pentru că avem turbinele aici sus. Și evident s-ar topi acel material fonoabsorbant dacă nu ar exista și acea protecție termică. Și BMW mai folosește pe anumite motoare protecția asta termică la capotă. Și acum hai să vă arăt cum se urcă în mașină. Și motivul pentru care o să vă arăt cum se urcă în mașină mergând cu spatele
este că atunci când am încercat să urc în mașină mergând cu fața, mi s-au rupt pantaloni. Hai să vedem cum se urcă în mașina asta corect. Da? Hop, 1, 2, 3 și hop. Le-ai urcat în mașină frumos, le-ai pus la volan, le-ai zis papa săracilor și ai plecat. Mai există o variantă să te urci în mașină? 1, 2, 3, hop, așa. Ce tare! Am ajuns la interior și primul lucru pe care vreau să-l arăt este ușa. Ia fiți de aici. Comenzi, geamuri oglinzi, scaune, evident electrice, inclusiv tetieră electrică. Singura chestie este că atunci când închizi ușa, nu poți să spui că ai foarte mult loc. Mașina nu e foarte lată ea în sine, caroseria ei nu e foarte lată, are totuși ceva ani. Și butonul de încuiere și de descuiere se află aici și nu prea îl vezi, nu prea ajungi la el. Și așa, comenzile sunt cam greu de utilizat. Dar mașina asta, G-Class-ul în general, se vinde ca pâinea caldă. Pentru că oamenii știu ce cumpără, nu le pasă, vor doar forma, garda la sol și senzația de masivitate, siguranță și, până la urmă, importanță. Arăți că ești cineva dacă ai mașina asta. Iar dacă ai și un G500 4x4 la pătrat, cu atât mai mult. Oglinzile sunt mari, dar sunt destul de depărtate dacă e să o iei așa. O să vedem la proba de condus. Volanul este custom, este schimbat. Padelele up-down. În rest, comenzile, totul este de Mercedes. Inclusiv butoanele pentru sistemul de infotainment. Avem scaune încălzite, ventilate. Avem încălzire auxiliară, sistem de climatizare de Mercedes. Avem schimbător de AMG, modurile de rulare, sport, confort pentru suspensie, low range reductor, rotița pentru sistemul de infotainment care este comandul, nu e chiar ultima generație de comand, e penultima generație de comand, brichetă și o cotieră. Și tot aici mai avem reglajele pentru scaun în ceea ce privește suportul lombar, pernuțele laterale și așa mai departe. Scaunele sunt destul de confortabile și poziția la volan o găsești destul de ușor. Bara asta era ca să te urci în mașină și să te ții în off-road. Doar că la G500 și la AMG-uri au pus fibră de carbon pe ea. Așa că nu te ții oricum în off-road, te ții de fibră de carbon. Atunci când G-Class-ul a fost proiectat, n-a fost proiectat cu un suport de pahar. Cel puțin nu generația 463. Dar, ia uite aici, bum! Suportul de pahar. Sau, cum aș spune eu, coș de basket. Mai avem aici o plasă pentru diverse obiecte și aici priza de 12 V. Ce plasare ciudată are priza de 12 V din față. Cu toate că tu mai ai aici, da, brichetă cu priză de 12 V. Torpedoul nici el nu este foarte avansat, dar, ia uite, are două suporturi de pahare improvizate. Evident, doar atunci când mergi pe asfalt neted. În niciun caz pe gropi, în niciun caz în off-road. Asta este cheia. Brabus pe spate, Mercedes pe față, o bagi aici și evident o pornești ca orice Mercedes. Însă, dacă bagi o cheie de Mercedes care nu este cheia mașinii, scrie Key does not belong to the vehicle. De ce? Pentru că proprietarii care au un G-Class sau un G500 4x4 Squared au mai multe Mercedes-uri. Nu este singurul. Așa că posibil să aibă mai multe chei și dacă le încurcă o să scrie Key does not belong to the vehicle. Dacă n-ar fi scris asta, te-ai gândit că ai băgat cheia corectă și mașina ar fi stricată. Și cum am arătat mai devreme, 1. Center diff, rear diff, front diff, adică asta este ordinea blocării diferențialelor. Dacă apeși 3, 2, 1 sau 2, 3, 1, nu se vor activa. Trebuie să apeși 1, 2 și 3 în funcție de ce ai nevoie. Butonul ăsta din dreapta, ce face? Decuplează cardanul față ca să poți să tractezi mașina, că altfel strici mașina. Și aici avem butonul de SOS ca să suni la 112 dacă te răsturni cu G-Class-ul tău. Și e un filmuleț pe YouTube, puteți să-l căutați, cu poliția care întoarce un G500 4x4 Squared în Londra după ce a fost răsturnat. E super amuzant. Acest plafon nu a venit în standard, seamănă cu cel de la Rolls-Royce. Uite, avem și constelații, avem și stele căzătoare, foarte, foarte mișto. Însă, țineți minte un singur lucru. Dacă faceți așa, e posibil să vă zgâriați, pentru că aceste LED-uri sunt foarte, foarte, foarte subțiri și ascuțite. Hai să vă arăt o chestie interesantă la trapă. Asta este toată trapa. Nu mai există sticlă după trapă. Vedeți? Se deschide cu totul. Deci, dacă vrei trapă de sticlă, nu ai la mașina asta. Dar uite, avem și deflector de vânt, ce-i drept unul mai rudimentar față de ce pune Mercedes pe modelele sale făcute după 1979, când a apărut mașina asta. Dar, hai să vă mai arăt un lucru. Chestia asta. Acesta este unul de cele mai mari parasolare pe care le-am văzut vreodată. Totodată, plasticul acesta este același plastic pe care îl foloseau
nemții sau austriecii, că acolo e fabrica, la primele G-uri. Uite, și avem constelație și aici. Ce tare, mă rog. Nu o să insistăm prea mult pe infotainment pentru că este de generație mai veche și am mai prezentat eu acest sistem de infotainment. Însă, mi se pare amuzant cum scrie numele șoselei. Șose au A Snagov. Și încă un detaliu interesant, dacă mergem la meniul principal și mergem la Vehicle, apropo, sistemul răspunde foarte bine, nu mă așteptam, și pe unele versiuni puteai să pui și Apple CarPlay și Android Auto. G-clasul din sistemul de infotainment este cel normal, nici măcar cel AMG, este un G320 CDI sau un G500 normal, non-4x4 squared, nu s-a obosit să schimbe imaginea la G-class, deși, culmea, era doar o poză de schimbat, că n-ai prea multe chestii la el. Ca să urci în spate, e un pic mai complicat. 1. Trebuie să te ferești de țevile de evacuare. 2. Trebuie să ai grijă să nu ți se rupă pantalonii. Și 3. Când urci, trebuie să ai grijă să nu dai cu capul de plafon, așa cum am făcut eu de 2 ori. Să fii bogat nu e ușor. Bancheta e ok, una simplă de G-Class, dar nu ai prea suport lateral posibil să o iei într-o parte. În rest, ea e destul de confortabilă. Ce am uitat să spunem este că mașina are sistem de sonorizare Harman Kardon, care se aude foarte bine. Și dacă închizi ușa, stai la fel ca în față, dar ai mai mult loc decât în față, zic eu, cel puțin. Ai aici plăsuțe, ai scrumieră, pentru că pe vremuri se fuma în G-Class și au păstrat același lucru. Și ia fiți atenți aici, la unele modele de G-Class, suporturile acestea de pahare nu erau înșurubate și puteai efectiv să scoți suportul de pahar și să pleci cu el. La modelul ăsta văd că s-au prins de șmecherie și l-au înșurubat până la urmă. Mai avem o priză de 12 V aici în spate, guri de ventilație și cam atât. Dar, ia să vedem, dacă stai așa pe spate, locul la cap este suficient, dar dacă vrei să stai așa, e mai puțin. Dar recomandarea mea este să stați pe spate. Și ce e mișto la G-Class este că poți să umbli în portbagaj foarte ușor. Și bancheta este rabatabilă 60-40. Deci nu ai ski hatch, nu ai cotieră în spate, nu ai mai nimic în spate. Cu toate astea, proprietarii de G-Class nu sunt deranjați deloc de chestia asta. Având în vedere cât de înaltă e mașina, cum pui cricul dacă vrei să schimbi o roată? Cum pui cricul? Chiar sunt curios să-mi spună cineva. Și să o urci pe elevator poate că e mai ușor, dar nu cred că e foarte ușor nici așa, având în vedere cât de lată este și cred că sunt elevatoare multe care să cuprindă lățimea acestei mașini. Acum, poate îmi spuneți voi în comentarii cine are G-Class 4x4 squared. Alt detaliu interesant, diametrul de bracaj este absolut hilar. Mașina, deși măsoară 4,5 m înălțime, ampatamentul 2,9 m aproape, diametrul de bracaj e de 14,3 m. Asta n-ai unde să o întorci în București, n-ai, rămâi acolo blocat cu ea. Dai cu spatele sau mai mergi, ocolești un județ ca să poți să întorci. Așa cum am făcut noi mai devreme. Și la momentul apariției sale, aceasta a fost cea mai capabilă mașină de pe piață în off-road. Nu mai țin minte unghiurile exacte, așa că o să vi le citesc, că mi le-am notat aici. 51,6 grade atac, 43,8 degajare și unghi de rampă 47,4 grade. Deci aceasta este o mașină deosebit de mișto în off-road. Nu o să putem să mergem cu ea în off-road, mașina este de vânzare, nu vrem să o stricăm, nu că ai putea să strici vreodată ceva la ea. Nu mai rămâne decât să o conducem și să consumăm niște benzină. Eu zic că prea am stat. Bun, și hai să mergem la condus. Uite și camera, că tot timpul nu arătăm camera. Și se vede foarte bine. E camera amplasată sus, vezi toată pădurea. Deci fix așa e. Ia să vedem. E efectiv o bestie. Consum până acum 21,4. Asta este pe efficiency. Am lăsat geamul un pic deschis să se audă motorul, așa la viteză mică. Așa se merge cu ea relaxat. Deci nu ai, uite, nu se întâmplă nimic dacă faci. Nu este un instrument al preciziei în niciun caz. Dar vizibilitatea nu e rea. Doamne, ce senzație. Ia să mergem. Vizibilitatea nu e rea, spre surprinderea mea. Poate doar în oglinda din spate să ai un pic de probleme cu vizibilitatea. Ia, să-i dăm un pic. Și asta este pe efficiency. Ia, să închidem un pic ca să putem să vorbim. Închidem așa, tot să se audă un pic sunetul.
față de un G-Class normal din generația asta, ținuta de drum e un pic mai bună, în sensul că e un pic mai confortabilă. Nu poți să spui că ai vreun fel de precizie în direcție, dar nu, e o senzație foarte ciudată. Pe confort, cel puțin pe suspensie, ai un pic de ruliu, ai nu foarte mult, să știi. Și mașina nu virează pe cât ai vrea, adică trebuie să virezi mai mult decât ai crede. E făcută pentru off-road. O direcție pentru off-road e făcută să fie cât mai moale și cu o demultiplicare cât mai lungă, astfel încât să nu faci manevre bruște și să o pierzi prin off-road. Pe confort e destul de confortabilă, dar e greu să te obișnuiești cu dimensiunile mașinii. Ia să dăm un kickdown pe efficiency. Wow! Nu te aștepți să tragă mașina asta așa, mai ales cu 5 oameni în mașină. Ia, viraj. Hai să o trecem totuși pe sport, suspensia o trecem pe sport. Imediat simți cum s-a întărit. Hai să trecem și mașina pe sport. Și hai să mergem un pic cu ea pe sport, așa. Mi-e foarte greu să și vorbesc conducând-o. Sunt curios cum sunt frânele la o mașină de 3 toni, ia să vedem. Trebuie să-ți pregătești frânarea din timp. Apropo, blocatul diferențialelor este strict interzis pe șosea. Doar în off-road blochezi diferențialele. Mamă, cum se aude. Cred că s-a speriat ăla cu Alfa Romeo. Nu știa ce-i venea din față. Te sperie un pic mașina. Te sperie pentru că ia viteză destul de repede și frânele nu sunt ca la o mașină normală. Pentru că ai masa asta imensă și centru de greutate ridicat și tot. Ia, hai să o dăm pe... De fapt, după dâmburi, hai să vedem cum se comportă pe dâmburi. Cred că le aplatizează, le tasează, nici măcar nu trebuie să... Și asta pe sport, ia. Pe sport? Ce țopă e! Și acum hai să o trecem pe confort. La suspensie, să vedem dacă se comportă la fel. Ia. Un pic mai bine. Ce mi-ar pe sport. Hai să mergem cu ea pe manual. Nu se poate așa ceva. Nu se poate. Deci direcția e un fel de indicație, așa, e un fel de sugestie. Dai de volan stânga și îi sugerezi mașinii că poate ar trebui să ia stânga sau dreapta. Dar poziția la volan e bună. În niciun caz nu e de dubă. E o poziție la volan de G-Class normal. Nu se poate așa ceva. Și după un timp trece singură pe drive. Și cutia răspunde binișor, să știi. Se vede că asta e cutie de G63 AMG. Nu e cutie de G normal. Răspunde prea rapid ca să fie cutie de G normal. Deschidem un pic geamul și hai să ascultăm un pic V8-ul ăsta cu evacuarea pe lateral. Deci eu dacă mă uit mai bine în oglindă, văd evacuarea. Văd și capota, văd și semnalizarea. La ce mașină mai vezi semnalizarea? Frontală, nu cea laterală. Ia să vedem. Hai să ascultăm un pic V8-ul ăsta. Nici nu poți să stai cu geamul deschis, pentru că efectiv sperii tot ce e în jur. Ia. Cum să mergi cu chestia asta în off-road când ea o să sperie toate veverițele din pădure, o să sperie toți șerpii din nisip, o să sperie tot într-un teren accidentat. Dacă vreodată ai problemă cu mașina asta, nu trebuie să urli, trebuie efectiv să turezi motorul. Nu,
e o figură. Deci n-ai cum să nu zâmbești cu mașina asta. A crescut consumul la 22,7. Deci mașina asta consumă cât vrea. Nu cât vrei tu, cât vrea ea. Dar așa, uite, pe sport, pe drive normal, foarte confortabilă. Nu știu cum ai putea să mergi la drum lung cu chestia asta. Nu știu cum ai putea să mergi în oraș cu chestia asta. E făcută pentru America, pentru Dubai. E făcută pentru cei care vor luxul suprem, epatarea supremă. Deci un X5, deci fiți atenți aici, un X5 nu mi-ajunge până la mână. Dacă eu țin mâna aici, un X5 nu mi-ajunge până la mână. Efectiv nu mi-ajunge. Hai. Manual. De fapt, ia, hai să facem altceva. Hai să facem o plecare de pe loc. Ce mastodon, ce bolid, cum zic site-urile de știri românești. Așa. A doua, a întâia. Diametrul de bracaj de 14,3 metri te ajută într-adevăr să o manevrezi precis la viteze mici, adică cu corecții mari de volan, virezi puțin și poți să o pui unde ai vrea. E foarte greu să o încadrezi pe bandă. Știi cum îți dai seama cum să o încadrezi pe bandă? Te uiți în oglinda din stânga și vezi aripa spate cum este raportată la bandă. Cam așa îți dai seama cum să o încadrezi pe bandă, pentru că în față e foarte greu și cu oglinda din dreapta faci la fel. Nu știu cât are o bandă din România, 2 metri jumătate, cam așa, asta are 2 metri 100. Cert este că este mai lată decât un Aventador. Uite, mi-a scăzut consumul la 22,8, că am mers liniștit. La 100 la oră am 1800 de rotații pe minut. Ia, și kickdown pe sport? Ia să vedem cât de bine frânează și cât de bine poți să o încadrezi pe bandă. Deci dacă vrei să încetinești ușor, fără niciun stres, poți. Și poți să o conduci. De adevăr, direcția e un pic grea. Nu e cea mai ușoară direcție din lume și nu e nici cea mai precisă, uite. Abia se mișcă mașina. Dar este o figură. O figură. Ia, manuală, treia. Asta cu mașina încărcată. Culmea la cât de mare e mașina, stând atât de sus și fiind atât de izolat, pentru că te izolează roțile. Și mașina e destul de bine antifonată, nu e rău antifonată. Mi-a scos 69,7. Adică e un scor mai slab decât ceea ce oferă Dacia Jogger. Dar Jogger n-are V8, n-are roți atât de mari, n-are gardă la sol atât de mare și n-are nici aerodinamică de cutie, aerodinamică de frigider. Eu zic că e ok pentru cum e mașina. Și am zis eu mai devreme că nu știu cum poți să mergi la drum lung cu mașinuța asta, dar eu cred că e destul de ușor. Ia stai să vedem o chestie. Deci range-ul la mașina asta, dacă mergi un pic mai alert așa, scade precum secundele. Deci 550, 549, 500 nu știu ce. Am plecat cu range 449 când am pornit acest test, mai am 351. În 10 km mi-au scăzut 100 de range. Ui! Simți că n-ai niciun fel de control asupra mașinii, simți că tu doar te rogi la Dumnezeu să vireze mașina unde vrei, dar după ce prinzi încredere în ea, n-ai niciun stres. Niciodată în această pădure, de când filmez eu aici de vreo 2 ani de zile, n-am văzut copacii de la înălțimea asta. N-am văzut drumul atât de bine cum îl văd acum. Văd foarte mult în față, văd foarte mult sus. Mașina nu e lungă, ceea ce înseamnă că nici capota nu e lungă, nici în spate nu e foarte lungă. Și astfel poți să plasezi mașina în spațiu destul de bine. E ca un Suzuki Jimny
după ce a mâncat Hulk. Sau Bruce Banner ca să devină Hulk. Și arată ca un Hulk. Gata, asta e, mașina lui Hulk. Ăsta e titlul acestui episod. Gata. Hai să trecem pe efficiency, pe confort la suspensie și pe efficiency în general. Gata, efficiency. Și să încheiem episodul. Mulțumim Madison operațional pentru mașină. Nu mă așteptam să conduc un G-Class așa. Singurul G-Class pe care l-am condus a fost ultimul, G400 diesel, și nu se simte ca mașina asta, se simte mult mai aproape ca o mașină normală. Cine ar fi crezut că al doilea G din viața mea este un G500 4x4 Square. Apropo, am trecut pe lângă un G normal când veneam aici la locul de filmare. Și e ca atunci când te duci să cumperi un G și îți dă 0,7. Așa părea G-ul ăla pe lângă asta. Și G-ul normal nu este o mașină mică. Ei bine, cu asta rupi gura târgului. Toată lumea, au venit chiar și niște polițiști în timpul liber să ne salute, să vadă mașina. Toată lumea adoră mașina asta. Sper că v-a plăcut episodul. Sper că vă plac episoadele noastre. Încă o dată mulțumim Madison operațional, Băneasa, Balotești, Brașov. Au parc auto foarte mare. Sigur găsiți ceva pe la ei. Like, share, subscribe. Aveți linkurile în descriere sau în primul comentariu cu stickerele, grupul de WhatsApp și așa mai departe. Le vedeți voi acolo. Gata, cam asta a fost. Un Luci transpirat și cu pantalonii rupți vă spune că mașini cu Luci Popa se încheie. Ce râdeți, mă? Mamă, dă-te că nu mai pot de calm. Nu mai pot, bă. Nu mai pot. Aoleu.